Bună suflete, te chem astăzi să ne adunăm cât mai multe suflete, în cât mai multe cercuri, pentru a trimite iubire și lumină la nivel planetar, în lume. M-am trezit chemată de divinitate și am conștientizat că întotdeauna suntem responsabili, ca și lucrători de lumină, cei ce lucrăm pentru a ridica vibrația planetei, pentru a ridica nivelul conștiinței umane. Și fiecare din noi care onorează lumina din el, fiecare din noi care zi de zi face alegeri în a-și onora mai mult partea luminoasă, fiecare care alege să acționeze într-o binele suprem. Și am văzut un fenomen pe care astăzi l-am privit altfel, cu o altă claritate. De aceea s-a și născut această chemare către tine. Un fenomen în spațiul acesta al trezirii spirituale, spațiul unde cei ce lucrăm cu oamenii, într-o binele oamenilor, terapeuți, psihologi, ghii spirituali, în orice formă ne-am împlinit misiunea pe acest pământ, am observat că există un fenomen de detașare, dar detașare extremă, prin care am trecut și eu, chiar și cu privire la cunoscutul fenomen în privința sănătății și acum la nivelul conflictelor teritoriale. Detașarea este foarte benefică pentru că practic noi susținem acel spațiu de lumină, susținem acel spațiu unde ne ducem atenția și energia către binele de pe acest pământ. Dacă am intra 100% în spațiul acesta de conflict sau de problemă de sănătate și am sta mereu a privi știrile, ori a hrăni continuu aceste spații, nu am mai avea noi spațiu să susținem și să ne susținem pe noi din această zonă de vibrație înaltă, de lumină, de bine. Însă, detașarea extremă creează separare. Asta am conștientizat astăzi și mi-am dat seama că și eu am făcut asta în ceea ce privește binecunoscuta problemă de sănătate, pe care aleg să nu o numesc doar pentru a fi sigură că acest video este lăsat liber în spațiul nostru online. Și eu m-am detașat destul de mult în privința lui și în privința a tot ceea ce ține de politică și de alte conflicte teritoriale care se întâmplă acum în lume. Dar am avut o conștientizare nouă astăzi și am avut o viziune. O viziune care m-a trezit din somn și care mi-a arătat deja ceea ce se și întâmpla în timp ce eu dormeam în lume. Atunci mi-am dat seama că este răspunderea mea să fac ce ține de mine. Și da, simt că ține de mine să fac lucrul acesta. Nu întâmplător a venit spre mine această viziune pe care o putem numi premoniție sau conectare la conștiința colectivă. Așa că te chem, suflete,
te chem că ești lucrător de lumină, vindecător, terapeut, psiholog și orice altă ființă care faci zi de zi ceva pentru binele tău, pentru a schimba de fapt omenirea, pentru că tu, schimbându-te pe tine, schimbi tot ce este în jurul tău. Te chem într-o meditație diseară la ora 22 să ne adunăm cât mai multe suflete pentru a medita împreună și a trimite lumină și iubire pură la nivel umanitar, planetar, către toate popoarele și toate țările, să ne eliberăm pentru câteva momente de iluzia separării, conflictului și dualității. Și eu sunt sigură și am toată încrederea că atunci când ne adunăm cu toții, vibrația Pământului crește, vibrația inimilor noastre luminează întreaga planetă. Și avem această alegere de a susține Pământul pe care stăm, Pământul pe care trăim, de a susține omenirea, căci noi suntem toți unul. Vibrația inimii, vibrația iubirii atrage tot ce e mai luminos și mai frumos și schimbă lumea și se extinde la kilometri departare, mii de kilometri departare. Am încredere în puterea mea de a susține planeta, omenirea, așa cum pot eu mai bine, cum știu și cum mi s-a arătat și cum am fost ghidată. Și am încrederea că și tu poți face asta. Am încrederea că noi toți uniți putem să instalăm acest sentiment și credință că toți suntem de fapt unul și că avem această alegere și această putere de a onora lumina din noi, lumina divină, lumina de pe întregul pământ. Dacă vreodată ai crezut că tu nu ai puterea să schimbi lumea, să schimbi nimic, eu astăzi te chem cu toată încrederea în tine, în mine și în divinitate, că noi avem cu toții puterea, indiferent de credință, de religie, dacă onorăm lumina, avem puterea de a schimba lumea. Și asta se va întâmpla nu neapărat vizibil, ci la nivel subtil și energetic. Și dacă este ceva ce am învățat în ultima vreme, este faptul că fiecare din noi ne-am adus pe pământ pentru că avem un izvor de contribuție și valoare al nostru unic. Și chiar putem schimba lumea. Depinde doar de noi ce alegem să onorăm. Îți mulțumesc și te aștept în seara aceasta să ne adunăm cât mai multe suflete și să vibrăm iubirea împreună. Și dacă contextul tău nu ți va permite asta, dar îți dorești, poți intra în meditație pe parcursul zilei și în această zi vom vibra puternic. Te îmbrățișez, te iubesc și îți mulțumesc că ești.